Uite cele 5 greșeli pe care le-am văzut lucrând cu peste 200 de experți. Greșeala numărul 1, postezi haotic. Nu este un traseu clar care să ducă omul din punctul A, te-am descoperit, la punctul B, vreau să lucrez cu tine. Iar astăzi, un video educațional simplu nu mai este suficient. Dacă nu duce undeva, este doar informație gratuită. Omul te urmărește, dar nu înțelege clar ce te face diferit, dacă e pentru el și care este următorul pas. Ca o postare să funcționeze eficient, e nevoie să atragă atenția, să fie de interes, să creeze dorință și să îndemne la acțiune. Fără această structură clară, conținutul tău este divertisment gratuit. 2. Nu ai o metodă unică care te face diferit față de competitorii tăi. Când o definești, nu mai ai concurență directă, pentru că nimeni altcineva nu mai folosește exact metoda ta cu experiența ta, chiar dacă au aceleași formări ca și tine. Uite un exercițiu concret să-ți definești metoda chiar acum. Ia o foaie de hârtie și răspunde la următoarele întrebări. Care este cea mai arzătoare problemă cu care vine clientul la tine? Scrie primul răspuns care îți vine fără să filtrezi. Care sunt pașii exacti prin care îl duci de la problemă la rezultat? Listează în ordine, nu trebuie să fie perfecți. Să fie real, exact cum lucrezi tu, nu cum crezi că ar trebui să lucrezi. 3. Ce experiențe personale sau profesionale ți-au schimbat radical modul de lucru și felul în care vezi problema clientului? Nu te gândi la diplome sau formări. Gândește-te la momente concrete. Un eșec major sau un caz dificil care ți-a schimbat abordarea. O situație în care metoda standard nu a funcționat și ai fost nevoit să-ți creezi propria soluție. Scrie ce ai învățat în acel moment și cum crezi că se reflectă asta în modul în care lucrezi. Aici începe diferența reală între tine și concurența. 4. Ce faci tu diferit față de cum rezolvă alții aceeași problemă? Acesta este nucleul metodei tale. Poate este ordinea pașilor, poate este o perspectivă pe care o aduci din altă industrie, sau poate este o combinație între instrumentele și formările pe care le ai, pe care nimeni altcineva nu le folosește exact cum o faci tu. Care este un rezultat concret și în cât timp poate să-l obțină clientul tău ideal? După ce ai răspuns la toate cele 5 întrebări, completează această formulă. Ajut, categorie de persoane, rezultat concret, prin metoda ta unică, în X timp, fără frustrarea principală a avatarului tău de client. Aceasta este fundația pe care se construiește tot restul. Fără ea, orice marketing este construit pe nisip. Greșeala numărul 3. Convingi în apelul de vânzare în loc să confirmi când începeți. Ai programări, dar prospectul vine nepregătit și trebuie să începi să convingi, să combați obiecțiile, deoarece nu a văzut nimic despre tine înainte și nu înțelege exact ce faci și dacă ești pentru el. Nu-ți înțelege metoda și nu înțelege exact de ce poate tu ceri mai mulți bani decât concurența. Astfel, îți irosești timpul încercând să convingi de ce ești persoana potrivită și rata de vânzare este foarte scăzută. Asta este o problemă de sistem, nu de vânzare. Când sistemul funcționează, prospectul vine în apel pregătit, deoarece a văzut videourile tale de poziționare, a primit câteva e-mail-uri care au răspuns obiecțiilor lui principale și ai făcut o precalificare automatizată. Astfel vine hotărât în proporție de peste 80%. Nu mai trebuie să convingi nimic, doar să confirmi. Când începem? Greșeala numărul 4. Construiești pe teren împrumutat. Există un principiu cunoscut în marketing în care un prospect trebuie să vadă de cel puțin 7 ori conținutul tău înainte să ia o decizie de cumpărare. Algoritmii rețelelor sociale nu-ți garantează niciodată că același om te vede de minim 7 ori. Azi ai vizualizări, mâine nu mai ai. Rețelele sociale nu sunt ale tale. Algoritmul se schimbă, urmăritorii scad. Și te poți trezi cu contul restricționat peste noapte, fără niciun avertisment. Terenul care îți aparține cu adevărat este lista ta de e-mail și platforma ta proprie de conținut. De exemplu, e ca și cum ai avea un Netflix al tău, unde te multiplici și îți crești comunitatea. Cristian a înțeles asta. Era activ la evenimente fizice, avea rezultate, dar nu avea un sistem online care să-i reflecte nivelul de expertiză. L-am ajutat să-ți creeze un sistem prin video de poziționare, autoritate și creșterea conversiilor în mai puțin de 6 ore pe lună. Acum Cristian nu mai atrage clienți întâmplător. Sistemul lui crește fără să fie prezent la fiecare detaliu. Astfel a trecut la următorul nivel. Greșeala numărul 5. Fragmentarea. Și asta o văd cel mai des la antreprenori și specialiști în sănătate care au echipe de marketing divizate. Cineva face social media posting, altcineva se ocupă de site, altcineva filmează, altcineva rulează reclame. Și uite așa, investesc
minim 3-5.000 de euro pe lună în marketing, dar rezultatele nu sunt măsurabile. Ei nu-și dau seama exact cât îi costă un client. Asta este greșeala care le amplifică pe toate celelalte. Fiecare face ceva, dar nimeni nu vede imaginea de ansamblu. Mesajul nu este aliniat, călătoria clientului nu are sens și poate sunt și divergențe între echipe. De aceea, sistemul de autoritate prin video este esențial. Și tu trebuie să fii regizorul acestui sistem. Nu pentru că trebuie să faci tu totul sau să te transformi în creator de conținut, ci pentru că cineva trebuie să aibă viziunea de ansamblu și să înțeleagă cum funcționează piesele, care controlează narativul și se asigură că fiecare piesă face parte din același tablou. Acel cineva ești tu. Și noi îți instalăm cadrul în care să poți face asta în maxim 6-8 ore pe lună din timpul tău. Acum, hai să-ți arăt cum arată sistemul care rezolvă aceste 5 greșeli. Și este susținut de 3 piloni importanți. 1. Poziționare, 2. Autoritate și 3. Control. Sistemul despre care vorbim nu înseamnă să filmezi mai mult sau să postezi mai des. Înseamnă să fie o călătorie clară prin care clientul tău se transformă din audiență rece în audiență fierbinte, dornică să cumpere de la tine. Acest sistem de autoritate prin video complet are 3 piloni principali care se susțin și funcționează împreună, nu separat. Definim metoda ta unică și o traducem în limbajul clientului tău ideal, astfel încât să fie simplu de înțeles și memorabil. Tot când poziționarea este clară, restul devine mai ușor. Știi ce filmezi, cum filmezi, cui vorbești și ce vrei să simtă omul după ce te vede. Este studiat că în urma unui video omul rămâne cu emoția pe care o simte, nu informația pe care o dai. 2. Autoritatea prin video. Este dovedit că video este cea mai eficientă metodă de conectare. Este despre a comunica coerent și consecvent, astfel încât să devii singura opțiune valabilă în mintea prospectului tău. Controlul înseamnă să știi câte lead-uri calificate intră în sistem în fiecare lună, știi care este rata de închidere în apeluri de vânzare și știi exact ce să ajustezi când ceva nu funcționează. Astfel, marketingul tău devine măsurabil, nu o sursă de anxietate. Și, foarte important, controlul asupra imaginii tale personale, asupra reputației tale și modul în care se construiește povestea brandului tău pe termen lung. La nivel psihologic, controlul este exact ceea ce îți lipsește când ești dependent de recomandări, când nu știi de unde vine următorul client sau simți că te plafonezi la programări individuale și vrei să scalezi, dar nu știi cum. Te susținem la nivel de strategie și poziționare, de la claritatea ofertei până la eficientizarea sistemului în cel mai scurt timp adaptat ție. Și dacă nu ai timp, cel mai important lucru pe care ți-l pot oferi în plus este să vii cu cineva din echipa ta, o persoană care nu trebuie să fie specialistă, trebuie doar să fie pasionată de crearea de conținut și o să o formăm noi, astfel încât să ai video-strategul tău intern pe care să-l controlezi. Aceasta este cea mai bună investiție pe care o poți face în brandul tău. Tu rămâi regizorul, iar el sau ea te ajută la execuție și implementare. Dacă ai urmărit până aici, următorul pas este foarte simplu. Aplică pentru conversația strategică.